iar-i sară, iar o vreau amu. Iar-i noapte, iar mă toată, iar la ea mă duc. Nu dă, Doamne, iar acasă să nu o găsesc. De dorul ei înnebunesc. Merg pe stradă toți să mă vadă cu-n braț de flori. Mă vede o babă și-ncă o babă, iar mă trec și ori. Nu dă, Doamne, iar acasă să nu te găsesc. De dorul tău înnebunesc. Înșearcă, înșearcă, jaga, jaga. Înșearcă, da, nu mă chinui degeaba. Tu știi prea bine că privind atât la fondul tău, am să rămân la mama Fracău. One hour later. Doamne, conform codului penal aveți o sentință de 105 luni, acesta va fi redusă la 65, deoarece ați cooperat cu noi. Fie ședință de asta, stați liniștiți. Florine, băga-mi și pula în casa ta să-mi bag. Mai cum la levadă să nu șadă omul gospodar. Numai eu stau fără treabă toată ziua în sat, când am bărbat adevărat. Înșearcă înșearcă jaga. Rândul meu, mă, da mă, e și rândul meu, ce pula mea. Care mă, că tu ai venit să faci pula mă aici, bă, dă-te-mi pula mea de aici. Băi, că faci nervi, dă-te-mi pula mea de aici, mă. Înșearcă jaga, jaga, înșearcă, da, nu mă chinui degeaba. Nu te uita, băiete, atât de mult la fondul.